facem ceva special, o să vă pun întrebări la care trebuie să spuneți rapid. Aveți 5 secunde să răspundeți? Okay. Sau pierdeți. Și la sfârșit o să calculeți deja, probabil o să mă înjure cine ar primi cele mai multe puncte. Ok. Sunteți gata? Sunteți gata? Ok. Sunteți gata? Da, mă, da. Ce trece peste apă și nu face valuri? Pol. Mare de vitecă de piață. Pol, dar greșit, avem un punct la te de rău. Ce mă este un cal alb care tocmai a intrat în Marea Neagră? Put. Eu am zis. Cine mă, gen minus un punct. Bă, eu am zis. De ce a zis minus un punct? Aici sal. Păi, drag de sal, nu? Put. De ce se trag clopotele la biserică? De sfoară. De frânghie. Mergi. Câte mere poți mânca dimineața pe stomacul gol? Toate. Unu, pentru că restul nu mai sunt pe stomacul gol. Dar ce e, mă, asta, mă? O pisică albă ori pentru copac, cum coboară? Cu picioarele? Cum a urcat? Ai copac, cum coboară, tot pe copac. Cum coboară? Cu talent. Moartă, nu știu. Cade. Urcat, dar de coboară numai cu urcat. Asta trebuie să spuneți instant. Deci okay. instant, doar okay. Sunteți gata? Toți trei. Instant. Într-un coș sunt 3 mere verzi și 4 roșii. Câte mere sunt în coș? 7. 3. Restul sunt 4 legume. Ce ai spus că ce? Stai. Deci sunt 3 mere verzi și 4 roșii. Adică nu 4 mere roșii, 4 roșii care nu știu că e legumă. Corect. Bă, își bate joc de noi ăsta, mă. Dacă 3 ouă fierb la 10 minute, 56 de ouă, câte minute fierb? Tot atât, în tot atât. Exact, da. Cri. De unde chema bucat să calculați? Îți place de să stai, mă, ce ne-a luat? Ce-a luat tot atât? Ce m-a scos, da? O întrebare tot la fel, trebuie să răspundeți, rapid. Câte animale din fiecare sex a luat Moise pe arca sa? N-am înțeles. Câte animale din fiecare sex a luat Moise pe arca sa? Da. Pe toate mamiferele le-a luat, din câte țin minte. Era arca lui Moise cumva? Nu, era arca lui Noe. Arca lui Noe, arca lui Moise. Moise a despărțit lui, ultima speță, nu? Nu tocmai de-aia, mă, că nu ești atent, el știe ce zic? Da, pe dar nu e văzut ce zice. Da, pe dar nu e văzut ce zice. Până. Și acum, o ultimă întrebare. Un român care trăiește în București poate fi înmormântat la New York? Păi da. Nu trăiești, nu, oarecum că e trăiești, nu e vin, e vin. Când a murit? Nu e mort. Una de cultură generală, trebuie să răspund mai greu. Ce culoare are cutia neagră a avionilor? E portocalie. Roșie, roșie. Nu, Alex, dar tu ai citit de mărătă. Nu, nu, dar știi de era roșie, mă. Nu, e portocalie, e cutia. Da, e acolo, dar mai o fac. Tu unde să citezi, mă, ești nebun, că nu știu eu că facem așa. Haide, eu știam că e roșie. Nu știam eu cum coboară pisica, nici nu ești cum coboară pisica, mai bine ca să știi. Cum coboară pisica. Mi-e rușine să... Ok, hai, o să pun. Unde găsești un câine fără picioare? Un câine fără picioare? Nu pot să-ți spun să tot acolo, că nu poate să meargă. Nu am înțeles. Nu știu undeva. Da? Tot acolo, că nu poate să meargă. A, deci te de rău răspunde la întrebarea asta și tu m-a pus cu mine, m-am uitat peste întrebări, că știam una de cultură generală ce culoare are picioare. Asta e doar pentru Imogen. Doar pentru Imogen. Ok. Doar pentru Marius. Unde au femeile părul negru și creț? Să stai ca familia ta. Mai pun o dată, că poate nu s-a auzit. Unde au femeile părul negru și creț? Nu răspundeți ce. În Africa. Nu vă spun așa ceva. Care e diferența între 1000 de urși alb și un urs alb? Și un urs alb. Care e diferența dintre 1000 de urși albi și un urs alb? Da. Numărul. Au, ce știe de rău. Una grea. Ce se află între soare și pământ? Nimic. Trei spenți. Trei ultime. Între pământ și soare? Între soare și pământ. Iisus Hristos. Și? Aha, e și eu. Alor. Ultima speță. Pentru imogen asta. Care este antidotul la Viagra? Antidotul la Viagra? Spune-mi, că nu știu. Cocolinul.
face moale și pe față. Cum o cheamă pe nevastă la Florin Salam? Cum? Cum o cheamă pe nevastă la Florin Salam? Nu știu. Care a fost primul bărbat care a spus e nevoie de o femeie în casă? Adam. Nu. Primul bărbat care a spus e nevoie de o femeie în casă? Nu există. Nu există, nu-i așa? Nu. Yes! Nu, nu este, nu este. Prima speță. Meșterul Manole. Oh my god. Mamă, o femeie în casă zidită. Da. Și noi am fost Alex Andrei, Magin și Tedereu și vă mulțumim frumos că sunt alături de noi și astăzi. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe și un share la acest vlog și să vă abonați la canalul Nexus Media. Mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi. Pentru părinții tăi. Mulțumim mult că ați fost alături de noi și v-ați luat din timpul vostru să vă uitați la acest minunat vlog, să spunem așa. Eu am fost Tederica. Tu ai fost Tedereu, eu am fost păi el a fost. Cine? Ei. Care el? El, nu știu. Ei a fost ei? Nu, eu am fost. Eu am fost Alexa. Eu am fost Imogen. Eu sunt Jaxi TV. Și aici e Jaxi. Eu sunt Jaxi TV. Nu. Tădreu, Imogen, Alexa, vă mulțumim mult pentru tot și... Nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Ai rup copii. Și apăsați pe clopoțel. Pe clopoțel. Vă pup.